una grazia, è una grazia, è una grazia di servire il Signore. È una grazia, è una grazia, è una grazia di servire il Signore. È una grazia, è una grazia di servire il Signore. È una grazia, è una grazia di servire il Signore. È una grazia, è una grazia, è una grazia di servire il Signore. È una grazia, è una grazia, è una grazia di servire il Signore. È una grazia, è una grazia di servire il Signore. È una grazia, è una grazia di servire il Signore. Cantiamola ancora. È una grazia, è una grazia di servire il Signore. È una grazia, è una grazia, è una grazia di servire il Signore. È una grazia, è una grazia di servire il Signore. È una grazia, è una grazia di servire il Signore. Amen, alleluia. Certamente siamo felici di essere nella sua casa in questa sera. Vogliamo cantare ancora questo cantico che dice: le mie mani sono piene di benedizioni. Alleluia. Le mie mani sono piene di benedizioni. Le mie mani sono piene di benedizioni. La persona che tocco benedetta sarà. La persona che tocco benedetta sarà. Le mie mani sono piene di benedizioni. Le mie mani sono piene. Saluta il tuo vicino, di che Dio ti benedica. Alleluia. Le mie mani sono piene di benedizioni. La persona che tocco benedetta sarà. La persona che tocco benedetta sarà. Le mie mani sono piene di benedizioni. Mentre il fratello Vito viene avanti per aprire il servizio, cantiamolo ancora. Di benedizioni. Le mie mani sono piene di benedizioni. La persona che tocco benedetta sarà. La persona che tocco benedetta sarà. Le mie mani sono piene di benedizione. Amen, alleluia. Vogliamo fare un applauso al Signore questa sera con tutto il nostro cuore. Dio vi benedica. È motivo di gioia questa sera ancora poter stare insieme, fratelli e sorelle, poter realizzare quello che dice la sua parola. Dove 2 o 3 sono radunati nel mio nome, io sono là in mezzo a loro. È meraviglioso ancora realizzare questa Santa Comunione. Chi è venuto con aspettativa questa sera? La parola del Signore che non viene mai meno nella nostra vita e che ancora in questa sera Dio parlerà ad ognuno di noi. Voglio leggere insieme a voi un salmo, è il salmo numero 20. Dio sia lodato. Il Signore ti risponda nel giorno dell'avversità. Il nome dell'Iddio di Giacobbe ti tragga in alto e in salvo. Ti mandi soccorso dal santuario e ti sostenga da Sion. Si ricordi di tutte le tue offerte e accetti il tuo olocausto. Ti dia egli quello che il tuo cuore desidera e faccia riuscire ogni tuo progetto. Noi canteremo di gioia per la tua vittoria. Alzeremo le nostre bandiere nel nome del nostro Dio. Il Signore esaudisca tutte le tue richieste. So già che il Signore ha salvato il suo unto e gli risponderà dal suo santo cielo con le prodezze della sua destra. Gli uni confidano nei carri,
gli altri nei cavalli, ma noi invocheremo il nome del Signore, del nostro Dio. Quelli si piegano e cadono, ma noi restiamo in piedi e siamo saldi. Oh Signore, salva il Re. Il Signore ci risponda nel giorno che noi lo invochiamo. Come dice la parola del Signore, invocami nel giorno della tua distretta. Io ti tirerò fuori e tu mi glorificherai. Così vogliamo andare in preghiera. Alleluia, tutti quanti insieme. Grazie Signore. Grazie con tutto il cuore. Or l'anno è del giubileo, quando lo zoppo camminerà e il cieco vedrà, quando l'oppresso Signor libererà. Or l'anno è del giubileo, or l'anno è del giubileo, quando lo zoppo camminerà e il cieco vedrà, quando l'oppresso Signor libererà. Oh l'anno è del giubileo, oh l'anno è del giubileo, quando lo zoppo camminerà ed il cieco vedrà, quando l'oppresso Signor libererà. Oh l'anno è del giubileo. Lai, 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 lai. Lai, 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 lai. Oh, l'anno è del giubileo, quando lo zoppo camminerà ed il cieco vedrà, quando l'oppresso Signor libererà. Oh l'anno è del giubileo. Che meraviglia, ed è una famiglia in Cristo Gesù. Che meraviglia, ed è una famiglia
famiglia unita, una famiglia reale, una famiglia che ama, una famiglia senza uguali, una famiglia unita, una famiglia reale, una famiglia che ama, una famiglia senza uguali. Che meraviglia essere una famiglia in Cristo Gesù. Alleluia. Essere una famiglia in Cristo Gesù. Una famiglia unita, una famiglia reale, una famiglia che ama, una famiglia senza uguali, una famiglia unita, una famiglia reale, una famiglia che ama, una famiglia senza uguali. Amen. Alleluia. Amen, amen. Gloria a te, Signore. Ci sentiamo bene, alleluia, alla sua presenza. Amen. Gloria a te, Signore. Vogliamo cantare ancora questo cantico? La voce maestosa del Signore sentirai, e un canto nella notte leverai. Andrai alla montagna, la roccia di Israele, e la sua gloria vedrai. L'Onnipotente di Israele, l'Onnipotente
cielo scenderà, la sua forza mostrerà, l'Onnipotente di Israele. Alleluia, alleluia, gloria a te, Padre. Amen, amen. Amen. Vogliamo sederci? La sorella Dina vuole offrire un cantico al Signore. Slăvit să fie Domnul! Eu sunt un om, sunt doar un om. Ajută-mi, te rog, să văd mai mult ce pot a fi. Să cred mai mult în al meu Domn. Învață-mă să te slujesc încă o zi, încă o zi, Iisuse. Atât este tot ce-mi doresc. O, dă-mi Tu puteri ce-am de făcut să făptuiesc, căci mâine nu știu, Iisuse, dacă va mai fi încă o zi. Nu știu timpul când viața mea se va sfârși. Îmi amintesc când pe pământ cu oameni umblai și le vorbeai prin Duhul Sfânt. O vini azi, prezent să fii, revarsă din Duhul Tău Sfânt încă o zi, doar încă o zi, Iisuse. Atât este tot ce-mi doresc. O, dă-mi Tu puteri ce-am de făcut să făptuiesc, căci mâine nu știu, Iisuse, dacă va mai fi încă o zi. Nu știu timpul când viața mea se va sfârși. Eu sunt un om, sunt doar un om. Ajută-mi, te rog, să văd mai mult ce pot a fi, să cred mai mult în al meu Domn. Învață-mă să te slujesc încă o zi, doar încă o zi, Iisuse. Atât este tot ce-mi doresc. O, dă-mi Tu puteri ce-am de făcut să făptuiesc, căci mâine nu știu, Iisuse, dacă va mai fi încă o zi. Nu știu timpul când viața mea se va sfârși. Slăvit să fie Domnul! Che il Signore ti benedica, sorella.
E vogliamo alzarci in piedi, il fratello Nicola può venire avanti per pregare per l'offerta. Preghiamo per l'offerta. Padre nostro celeste, ti ringraziamo per benedizioni che tu hai dato a noi, Padre. Ti ringraziamo per ogni cosa che tu hai fatto per noi. Perché noi sappiamo, Padre, che tutto che ce l'abbiamo noi, ce l'abbiamo solo ringraziando te, Padre. Ti ringraziamo per questo e preghiamo, Padre. Benedice il culto di stasera. Benedice il nostro pastore e sua famiglia. Benedice il predicatore e sua famiglia, Padre. E benedice ogni famiglia in una maniera speciale. E benedice anche questa offerta che facciamo oggi, perché noi la facciamo per la tua gloria. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Il sangue che Gesù versò per me, lì al Calvario, quel sangue che mi dà forza mai perderà il suo potere. Raggiunge le vette più alte, scorre fino alle valli più basse. Quel sangue che mi dà forza mai perderà il suo potere. E mie angosce lui calma, lenisce miei dubbi, le mie lacrime asciuga, quel sangue che mi dà forza mai perderà il suo potere. Raggiunge le vette più alte, scorre fino alle valli più basse. Quel sangue che mi dà forza mai perderà il suo potere. Raggiunge le vette più alte, fino alle valli più basse. Quel sangue che mi dà forza mai perderà il suo potere. Mai perderà il suo potere. Alleluia. Amen. Amen. Alleluia. Gloria a te, Signore. Cantiamo ancora qualche cantico e poi penso che siamo pronti per ricevere la parola. Amen. Alleluia.
nella mia vita, Signore, sii glorificato, sii glorificato nella mia vita, Signore, sii glorificato oggi. Nella mia vita, Signore, sii glorificato, sii glorificato, alleluia. Nella mia vita, Signore, sii glorificato oggi. Oh, nella mia vita, Signore, sii glorificato, sii glorificato nella mia vita, Signore, sii glorificato in presenza Lui è Jehovah, Don l'universi, Gesù, e in pace vindicare in presenza Regge Lui. Ancora una volta in presenza, in presenza Lui è Jehovah, Don l'universi, Gesù, e in pace vindicare in presenza Regge Lui. Nella presenza di Geova, Dio potente, Gesù, Dio pace, guarigione nella presenza Amen. Aleluia, Gesù. Vogliamo continuare a pregare. Haideți să continuăm să ne rugăm. Vogliamo entrare ancora in adorazione. Vrem să intrăm din nou în închinare. Oh, Signore, senza di te O, Doamne, fără de Tine, non possiamo fare nulla. noi nu putem să facem nimic. Oh, alleluia. Vogliamo adorarti, Signore. Signore, ti ringraziamo Doamne, îți mulțumim perché oggi ci dai
la gioia pentru că astăzi Tu ne dai bucuria di stare con un'altra parte ca să stăm cu o altă parte della tua sposa. din mireasa Ta. Un giorno saremo tutti quanti insieme. Într-o zi vom fi toți împreună. Non ci sarà più bisogno del traduttore, Nu vom mai avea nevoie de traducător, ma parleremo tutti quanti la stessa lingua. dar vor vorbi toți aceeași Ci limbă. comprenderemo. Ne vom înțelege. Oh, che meraviglia, Signore. Ce minune, Stiamo Doamne! attendendo quel momento che è imminente. Așteptăm acel moment care vine în curând. Un giorno di questo così vicino O zi de aceea atât de aproape. avremo la cena delle nozze. Vom avea cina nunții. Alleluia. Banchetteremo Vom sărbători con gli oracoli del Signore cu minunile e Domnului staremo con te, Signore. și vom fi cu Tine, Doamne. Ti vogliamo chiederti in questo giorno Vrem să-ți cerem în această zi di lavarci col tuo prezioso să sangue. ne speli cu prețiosul Tău sânge. Prendi la nostra mente e Ia- il nostro cuore Ia mintea, ia inima noastră, affinché possiamo essere influenzati in questa în sera așa fel ca în această seară să fim influențați dalla tua preziosa parola. de cuvântul Tău prețios. Nel nome di Gesù În Cristo, numele lui Iisus Hristos, che applaudiamo, care îl aplaudăm, benedetti in eterno. binecuvântat în Amen. veci de veci. Alleluia. Dio vi benedica. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dirvi che sono gioioso di stare in mezzo a voi Vă spun că sunt foarte bucuros să fiu în mijlocul vostru. è dir poco. Este să vă spun că sunt bucuros că sunt în mijlocul vostru este puțin spus. Abbiamo avuto sempre un buonissimo rapporto con De voi fiecare dată am avut o legătură foarte bună cu e voi quando vi veniamo a trovare și când venim să vă vizităm, ci troviamo sempre in famiglia. noi ne găsim ca în familie. L'ospitalità di Roma Primirea oaspeților come de la chiesa Roma è stata sempre particolare. a fost de fiecare dată una particulară. Grazie al pastore, Mulțumesc păstorului, grazie a tutti vă i mulțumesc servitori tuturor slujitorilor e alla chiesa. și bisericii. Vorrei lasciarvi qualche minuto in piedi il tempo che leggerò. Vreau să vă țin câteva minute în picioare, așa cum vom citi Zaccaria capitolo 4, din Zaharia, capitolul 4, verso 6 e 7. versetul 6 și 7. Dio sia lodato. Dumnezeu să fie lăudat. Alleluia. Ed egli rispose e mi disse in questa maniera: questa è la parola del Signore a Zorobabel, non per esercito né per forza, ma per lo mio spirito, ha detto il Signore degli eserciti. Atunci el a luat din nou cuvântul și mi-a zis: acesta este cuvântul Domnului către Zorobabel și sună astfel: lucrul acesta nu se va face nici prin putere, nici prin tărie, ci prin Duhul meu, zice Domnul oștirilor. Chi sei tu, o gran monte, davanti a Zorobabel? Tu sarai ridotto in piano e la pietra del capo sarà tratta fuori con rimbombamenti e acclamazioni. Grazia e grazia ad essa. Cine ești tu, munte mare, înaintea lui Zorobabel? Te vei preface într-un loc șes. El va pune piatra cea mai însemnată în vârful templului, în mijlocul strigătelor de îndurare cu ea. Vogliamo dire amen alla parola? Vrem să spunem amin la cuvântul lui Dumnezeu. Accomodatevi. Puteți să vă așezați. Alleluia. Aleluia. Gloria a Dio. Glorie lui Dumnezeu. Oggi come tema parleremo Astăzi, ca și temă, vom vorbi di qualcosa di piccolo de ceva mic che è il più grande in assoluto. care este cel mai mare în absolut. Chi ci ascolta per la prima volta può dire: ma cosa significa? Cine ne ascultă pentru prima dată va putea spune, dar ce înseamnă aceasta? Dio si rivela tramite ciò che sembra piccolo agli occhi degli uomini. Dumnezeu se descoperă prin ceea ce pare a fi mic în ochii omului. E poi mette fuori la sua Și potenza. apoi îi scoate afară puterea lui. Oggi tu hai un grande problema. Astăzi tu ai o mare problemă. Ti senti piccolo. Te simți mic. Ti senti piccolo. Te simți mic. Tu puoi dire: io non sono come quell'evangelista. Tu poți să spui, eu nu sunt ca și acel evanghelist. Io non sono come il pastore. Eu nu sunt ca și acel păstor. Io non sono come Eu nu quell'insegnante. sunt ca și acel învățător. Tu sei una parte unica del corpo di Tu Cristo. ești o parte unică din trupul lui Hristos. E Dio sta cercando qualcosa di piccolo Și questa sera. Dumnezeu caută ceva mic în această seară.
Guardate questo, è il mio dito. Uitați-vă, acesta este degetul meu. Vi siete mai fatti male lavorando ad un unghio? V-ați lovit vreodată la unghie dacă în timp ce lucrați? Quando entra una piccola scaglia di legno. Când intră o mică așchie de lemn. Oh, grande dolore. Aceea face o mare durere. E quanto è importante la Și nostra mano. cât este de importantă mâna noastră. Ora noi siamo il corpo di Cristo. Acum noi suntem trupul lui Hristos. E ogni parte di quel corpo Și fiecare parte din acel trup è divino. este divin. E se una parte piccola Și sta male, și dacă o mică parte din acest trup se simte rău, tutto il corpo soffre. tot trupul suferă. Oh, alleluia, gloria a Dio. Aleluia, glorie lui Dumnezeu. Ma voi capite quanto è importante in quest'epoca Înțelegeți voi cât este de important în această epocă il ruolo di Efesini 4, rolul Efeseni 4, il ruolo di Prima Corinzi 12, rolul 1 Corinteni 12, ministri, doni, slujitori, daruri, i membri del corpo. membri corp trupului. Per ora si combatte con l'idea della bomba atomica, Pentru moment ei se luptă cu ideea bombei atomice, dell'uranio. bombei cu uraniu. Ma voi sapete quello lì dentro, stavo vedendo il conto alla rovescia, il messaggio. Voi știți ce acolo înăuntru eu citeam numărătoarea inversă, Quando si parla di bomba atomica, când se vorbește despre o bombă atomică, quando si parla di uranio, când se vorbește despre bomba cu uraniu, quando si parla del naturale, când se vorbește despre lucrurile naturale, sono le armi che il nemico mette fuori sunt armele pe care inamicul le scoate în afară contro lo Spirito Santo. împotriva Duhului Sfânt. Perché lui, se potesse, distruggerebbe tutto il creato. Pentru că dacă ar fi posibil, el ar distruge toată creația. E prima di tutto Și mai întâi de toate, il corpo di Cristo che è la sposa, trupul lui Hristos care este mireasa, che è la più grande bomba atomica di Spirito Santo. care este cea mai mare bombă atomică de Alleluia! Duh Sfânt. Gloria a Aleluia! Dio! Glorie lui Dumnezeu! Le 70 settimane di Daniele del Cele 61 70 de săptămâni a lui Daniel dice riguardo a Zaccaria così. vorbește despre Zaharia și spune în acest fel. E Daniele disse che osservò quest'epoca gentile finché una pietra si staccò dal monte. Și Daniel a zis că el a urmărit această epocă a neamurilor până când o piatră a venit din munte. È la mano di Dio che ha staccato la pietra. Și este mâna lui Dumnezeu care a tăiat piatra. E cosa fece? Colpì la statua proprio dritta Și- sul piede Și ce a făcut ea? Ea a lovit chipul drept la picioare e la fece a și pezzi, l-a sfărâmat în bucăți. la ridusse in polvere. L-a măcinat în pulbere. Alleluia! Aleluia! Cosa avvenne in quel tempo? Ce s-a întâmplat în acel timp? La venuta di quella pietra. Al venirii acelei pietre. La chiesa se ne andò su in gloria Biserica a mers sus în slavă, al rapimento perché concluse la dispensazione gentile. la răpire, căci ea a sfârșit vremea neamurilor. Dio la concluse la venuta di quella pietra. Dumnezeu a sfârșit-o, venirea acelei pietre. Quella piccola pietra, stiamo parlando di cose piccole, Acea piatră mică, noi vorbim de lucruri mici. sarà in grado Va fi ea capabilă di distruggere il sistema. să distrugă sistemul. Una piccola O pietra. piatră mică. E in quest'epoca il profeta ci Și în dice această epocă profetul ne spune che noi siamo la parte di quella pietra del că capo noi suntem acea parte din piatra din capul unghiului, in cui Apocalisse 10 Cristo în care Apocalipsa 10, adică si è Hristos, fatto carne a devenit trup ed è venuto tramite il ministerio della pietra della vetta, și a venit prin slujba pietrei din capul unghiului, il profeta dell'epoca. prin profetul epocii. E ciò, quel processo che è partito tramite quel ministerio, Și acest proces care a început prin această slujbă si completa in un corpo chiamato sposa, se încheie într-un trup numit mireasă, che è parte di quella pietra in Ca- cui Cristo si incarna care este parte din acea piatră în care Hristos locuiește. e Ia ci trup porta nella gloria. și ne va duce în glorie. Ora attenzione a quello che sto dicendo. Acum, atenție la ceea ce vreau să vă spun. Anche i bambini sanno questo. Chiar și copiii știu aceasta. Israele contro Palestina. Israelul împotriva Palestinei.
tutto questo è scritto nella parola di Și Dio. toate lucrurile acestea sunt scrise în cuvântul lui Dumnezeu. Voglio dire qualcosa sicuramente non per quelli di qua dentro, Vreau să spun ceva cu siguranță nu pentru voi de aici dinăuntru, perché voi lo sapete. pentru că voi știți aceasta. Non è perché noi patteggiamo per Nu Israele, este pentru că noi luăm partea cu Israelul siamo felici nei bambini che muoiono, sau suntem fericiți de copiii care nei mor bombardamenti. sau suntem fericiți de No, bombardări. Nu, noi siamo cristiani. noi suntem creștini. Vorremmo convertiti, Am vrea să pocăim pe cineva, ma io sono stato in quei luoghi dar eu am ajuns în acele locuri. e purtroppo vi devo Și dire din păcate vreau să vă che spun sin da quando sei bambino că de când tu ești copil, ti insegnano ad odiare Israele. ei te învață să urăști Israelul. Ecco perché c'è guerra. Iată de ce avem războaie. In ogni modo si deve distruggere Israele. În orice fel ei vor să distrugă Israelul. Ma Dio ha detto: Dar Dumnezeu a spus, chi benedirà cine va Israele binecuvânta sarà Israelul benedetto. va fi binecuvântat. Vogliamo benedire Să Israele? binecuvântăm noi pe Alleluia. Israel. Aleluia! Amen. Alleluia. Aleluia! E chi avrà maledetto Și cine Israele va blestema Israelul sarà maledetto. va fi blestemat. La prima volta che andai lì in Prima Gerusalemme dată când am ajuns la Ierusalim, avevo il desiderio di incontrare proprio qualche ebreo. am avut dorința să întâlnesc vreun ebreu. E come ci insegna il Și profeta, așa cum ne învață profetul, la prima cosa che vedi in molti di loro primul lucru pe care îl vezi la mulți dintre ei è il naso aquilino. este nasul de vultur. Eh sì. Da. E vorrei farvi vedere Aș vrea qualcosa. să vă arăt ceva. Ora, guardate quello che sto per farvi vedere qui. Uitați-vă la ceea ce eu sunt gata să vă explic. Sono dati. Sunt niște date. L'estensione di Israele come territorio Extinderea Israelului ca și teritoriu è 22.145 km quadrati. este de 22.145 de kilometri pătrați. Israele è grande. Israelul mare. Israele è quanto la Toscana. Israelul este mare cât Toscana. Cioè, stiamo parlando delle cose Deci piccole. vorbim de niște lucruri mici. Lì, la nostra Toscana in Italia Toscana, regiunea din Italia, è più grande, 22.994 este un pic mai km. mare, 22.994 km pătrați. La mia Sicilia è più grande di Israele. Sicilia, de unde vin eu, este mai mare decât Israelul. Cioè, e Israele sta facendo tutto questo ormai da anni. Și totuși Israelul rezistă la aceasta de atâția ani. Israele è quel piccolo David Israel cu acel mic David che si mette contro care chiunque. se pune împotriva oricărui. Domani potrebbe dire anche contro l'America, contro la Russia. Mâine s-ar putea să trezi și să spună voi lupta împotriva Americii, împotriva Rusiei. Loro sono sotto la legge, dicono noi abbiamo Dio. Ei sunt sub lege, ei spun noi îl avem pe Dumnezeu. Ora non voglio parlarvi di politica, ma è solo per farvi Nu vreau comprendere. să vă vorbesc despre politică, doar vreau să vă fac să înțelegeți. E loro dicono se gli Stati Uniti non interverranno andiamo noi contro l'Iran. Ei spun dacă Statele Unite nu vor interveni, noi vom merge împotriva Iranului. L'Iran. Iranul. Allora, la piccola Toscana, per dare Deci, l'idea. gândiți-vă, ca să vă avem idee, mica noastră Toscana, Guardate l'estensione dell'Iran. uitați extensiunea Iranului. 1.648.000 km quadrati. 1.648.000 de kilometri pătrați. Capite di che cosa si tratta? Înțelegeți despre ce vorbim? Cioè, non la vedete proprio Pe Israele. Israel nici măcar nu-l vedeți. Ma è lì, non ci spaventiamo. Dar este acolo, să nu ne fie frică. Hanno il sistema di spionaggio il maggiore del mondo. Ei au un sistem de spionaj cel mai bun din lume. Sono pronti a salire e andare a bombardare qualsiasi Ei luogo. sunt gata să urce și să bombardeze orice altă țară. Sono ancora quelli che hanno cercato di sterminare 4 ossa che sono usciti Ei dai sunt lager. acei care ei au încercat să-i ucidă, cele 4 oase care au ieșit din lagăre. Che coraggio, che Ce coraggio. curaj! Popolazione di Israele Populația Israelului 9.855.000. 9.855. Popolazione Iran Populația Iranului 92 milioni. 92 de milioane. Sono dati, scorriamo. Acestea sunt niște Ho portato date. Mergem qualche mai în față. immagine. V-am adus niște imagini. La Toscana è quella. Toscana este aceea. Cioè l'Italia, guardate. Uitați-vă la Italia. Ma la Toscana è quella piccolina. Dar Toscana este acea mică. Cerco di prendere dei Eu aș riferimenti. vrea să iau niște puncte. Guardate la seconda diapositiva. Uitați-vă a doua mapă. Quella è l'Iran. Aceea este Iranul. Israele dove sei? Și Israelule, unde ești?
E la nostra Toscana si trova lì Da, piccolina. Toscana noastră se găsește aici, micuță. Sta mettendo il mondo sottosopra. Aceasta întoarce lumea cu susul în jos. Sta mettendo il mondo sottosopra. Aceasta întoarce lumea cu susul în jos. Sapete cosa sta per succedere? Lo sapete perché già vi è stato predicato. Știți ceea ce este gata să se întâmple? Știți? Ora, Pentru că v-a fost predicat deja. Non vogliamo concentrarci sull'Iran. Noi nu vrem să ne concentrăm asupra Iranului. Io voglio concentrarmi su quello che sta per avvenire. Eu vreau să mă concentrez asupra lucrului care este gata să se întâmple. Loro si alzano. Ei se ridică. A Roma c'è un leone. La Roma avem un leu. Il nostro leone ha cominciato l'opera, Apocalisse 10. Leul nostru a început lucrarea cu Apocalipsa 10. Sta radunando i leoncelli. El își adună puii de lei. E siamo pronti per volare. Și suntem gata să zburăm. Israele si sveglia. Israelul se trezește. E chiama la missione contro l'Iran. Și aduce o misiune împotriva Iranului. Leone nascente. Leone nascente. O numește leul care se ridică, leul care se naște. Siamo pieni di leoni. Suntem plini de lei. E allora dietro voi direte, vabbè, ci sono gli Stati Uniti. Și apoi voi spuneți, da, în spate lucrează Statele Unite. Vero. Da, este adevărat. E dietro gli Stati Uniti chi c'è? Și în spatele Statele Unite cine este? Quante volte ha detto, dice, non farei mai commercio con gli ebrei. De câte ori a spus niciodată să nu faceți afaceri cu evrei? Andate a vedere chi c'è a Wall Street. Mergeți să vedeți cine este la Wall Street. Ci sono loro. Ei sunt acolo. Sono ormai dappertutto. Ei sunt peste tot. È così. Este așa. E allora si svegliano gli Stati Uniti. Și apoi se trezește Statele Unite. E dicono, ora andiamo noi. Și ei spun, vom merge noi acum. Perché dice questo bambino. Pentru că ei spun că acest copil, Questo Israele. acest Israel, Combatte con potenza. luptă cu putere. E loro attaccano martello di mezzanotte. Și Si chiama ei- così la missione che hanno Și fatto. ei scot afară o misiune, ciocanul de la miază noapte. E si alzano in aria il 22. Se ridică în aer pe data de 22. Intorno alle 2 bombardano. Pe la ora 2 ei au bombardat. 7 B2 Spirit. B2 Spirit. Ma come non facciamo a vedere che non possono essere casi? Cum putem să spunem că acestea 7 sunt doar niște bombardieri che si cazuri? chiamano Spirit. 7 bombardieri care se numesc Spirit. Ora quello che cerco di far vedere Ceea ce eu încerc să vă arăt, che questo bambino, că acest copil, questo David, acest David, che sta combattendo, care se luptă, cosa avverrà? Cosa ci dice la ce storia? se va întâmpla? Ce ne spune istoria? Tutti i popoli Toate popoarele ad un certo punto si la un stancheranno moment dat se vor obosi. dopo quella che sarà la pace del momento. După ceea ce va fi pacea pentru moment, Le nazioni saliranno. națiunile se vor ridica. Ecco dove sarà la famosa terza guerra mondiale. Iată unde va fi faimoasa a treilea Vedete? război mondial. E lì poi quello che possiamo dire il problema. Acolo este, putem să spunem, problema. E allora qualcuno può dire adesso dove sono gli Stati Uniti? Și cineva ar putea să spună unde sunt Statele Unite acum? Adesso chi li aiuterà? Acum cine îi va ajuta? Dal cielo c'è qualcuno che sta guardando. Din cer cineva se uită. Noi guardiamo Israele. Noi ne uităm la Israel. Non tutto Israele è Israele di quello che vedete che va Nu in toți battaglia. din Israel sunt Israel, din ceea Ma ce voi Dio lì vedeți. sta guardando Dar cineva se uită quello che noi non vediamo. și vede la ceea ce nu ne I uităm. 144.000. 144.000. Non passerà quella Nu generazione va trece acea generație che noi diciamo dal 46, la stessa notte che Dio diede il mandato al profeta. care noi spunem noaptea din 46, noaptea pe care i-a arătat-o profetului. Cominciano a rimpatriare. Ei au început să se întoarcă în patrie. E così quando tutte le nazioni marceranno contro Și Israele, așa, în momentul în care toate națiunile vor merge împotriva Israelului, verrà l'esercito più grande della va storia. veni armata cea mai mare a istoriei. Apocalisse capitolo 19. Apocalipsa, capitolul Verremo 19. noi in soccorso Vor col nostro veni în capitano ajutor cu capitanul nostru, Gesù Cristo. Iisus Hristos. Vogliamo Vrem să-L applaudire aplaudăm al Signore. pe Domnul. Lui vincerà in Armageddon. El va birui Armagedonul. Il nostro tema stasera: Tema noastră din această seară: Dio sta cercando qualcosa di piccolo. Dumnezeu caută ceva mic. Se io oggi dico io sono un uomo importante, Dacă eu astăzi spun eu sunt un om important, no.
No, non faccio niente. Nu, eu nu voi face nimic cu tine. E allora io sono la persona più imperfetta, Și atunci eu sunt persoana cea mai perfectă. io sono umano, Eu sunt persoana cea mai imperfectă, sunt uman. io ho bisogno di Gesù. Eu am nevoie de Isus. Ma sono perfetto tramite il suo Dar sangue. sunt perfect prin Alleluia! sângele Lui. Gloria a Dio! Aleluia! Glorie lui Dumnezeu! E abbiamo parlato di questa piccola pietra. Am vorbit de această mică piatră. Abbiamo parlato di questa piccola sposa. Am stiamo vorbit dicendo. de această mică mireasă. Fatemi leggere qualche cosa così. Lăsați-mă să citesc ceva. Sapete che voi siete un piccolo seme. Știți că voi sunteți o mică sămânță, o sămânță mică. Voi dite se abbiamo fede come Voi un spuneți, seme. dacă noi avem credință ca și Un piccolo seme. o mică sămânță, Fede originale. credință originală. Non è la grossezza del seme. Nu este mărimea seminței, Ma che sia originale. dar să fie original. E l'unica cosa originale è Și singurul lucru original este la parola del nostro giorno. cuvântul lui zilei noastre. Matteo 17:16. Matei 17. E 16. Dio l'ho presentato ai tuoi discepoli, ma essi non hanno potuto guardare. L-am adus la ucenicii tăi și n-au putut să-l vindece. È capitato. S-a întâmplat. Almeno qualche volta nella vita ci capita. Câteodată în viață ni se întâmplă. Non ci siamo riusciti. N-am reușit. E perché ci dobbiamo riuscire noi? De ce suntem noi cei Ce care lui? trebuie să reușim? El este. Ci deve riuscire lui. El trebuie să Ci reușească. scoraggiamo. Ne descurajăm noi. Cioè Israele combatte contro l'Iran. Israelul se luptă împotriva Iranului. E noi col messaggio non dobbiamo combattere contro tutti i demoni di questo mondo. Și noi cu mesajul nu trebuie să luptăm împotriva demonilor din această lume. Come abbiamo detto, né per forza né per Așa cum potenza, am spus, ma per lo Spirito nici del prin Signore. putere, nici prin Diamo forță, lode dar a prin Gesù, Duhul alleluia. Domnului. Glorie lui Isus, aleluia. Allora i discepoli, accostatosi a Gesù in disparte, dissero: perché non abbiamo noi potuto cacciarlo? Atunci ucenicii au venit la Isus și i-au zis, deoparte, Versul noi de ce 19. n-am putut să-l scoatem? Il verso 19. Versetul 19. E continua dicendo: e Gesù disse loro: per la vostra incredulità. Perciò che io vi dico in verità che se avete di fede quanto un granel di senape, voi direte a questo monte: passa di qui a là, ed esso vi passerà e niente vi sarà impossibile. Din cauza puținei voastre credințe, le-a zis Isus. Adevărat vă spun că dacă ați avea credință cât un grăunte de muștar, ați zice acestui munte, mută-te de aici acolo și s-ar muta. Nici nu va fi cu neputință. Or questa generazione di demoni non esce fuori se non per orazione e per digiuno. Dar acest soi de demon nu iese afară decât cu rugăciune și cu post. Allora cominciamo a pregare, a digiunare. Atunci, noi începem să ne rugăm, să postim. Come diceva una sorella, Așa cum spunea o soră, aveva 80 anni, ea avea 80 de ani mi chiamava in radio. și mă suna prin radio. Prima che riusciva a parlare con lei doveva fermarsi di parlare in lingue, non era una pentecostale, quindi confusione Mai totale. înainte că eu să reușesc să vorbesc cu ea trebuia să o aștept să termine de vorbit în limbi. Ea era o penticostală. Io ero un ragazzino Eu eram un copil pe atunci. e mi diceva prima della preghiera Și îmi spunea, înainte de rugăciune, la fede. credința. Preghiamo, digiuniamo, ma Ne se non rugăm, abbiamo fede, postim, nada. dar nu avem credință. E Dio è lo stesso ieri, oggi e Dumnezeu dimani. este același ieri, azi și în veci. Mi conoscete, la mia categoria, Mă cunoașteți, categoria mea. sono un po' il pentecostale nel messaggio, Sunt penticostalul din mesaj. perché vengo da quel movimento. Pentru că vin din acea mișcare. Ma noi siamo andati oltre Dar noi am mers mai în față. il solo emozioni, Mai departe decât emoțiile. il solo saltare. Mai departe decât a sări. Non l'abbiamo escluso, Nu le-am exclus, ma prima ci vuole la parola. dar mai întâi este nevoie de cuvânt. Il capolavoro del 64. Capodopera din Solo qualche 64. passaggio. Ho preso pochi appunti proprio per cercare di dare quello che il profeta ci ha dato. Doar câteva pasaje să pot să arăt ceea ce profetul a 136. spus. Paragraful 136. Notate qui la Observați vita aici che stava nell'involucro, viața care era în pleavă. nello stelo e nell'inflorescenza, nell'involucro si raccoglie tutto nel seme. În tulpină și în spic, în pleavă, toate se adună în sămânță. 168. 168. Al tempo della raccolta
il seme ritorna alla sua condizione originale e deve avere tutto della parola per poter essere il seme. La timpul recoltatului, sămânța este înapoi în condiția ei originală și trebuie să aibă tot cuvântul pentru ca să fie sămânță. Ora non si può avere un mezzo seme, non crescerà, capite? Deve essere il seme intero. Acum voi nu puteți avea o jumătate de sămânță. Ea nu va crește, înțelegeți? Ea trebuie să fie sămânță întreagă. Capite dove Înțelegeți? sta il problema? Unde este problema? Cioè, noi siamo andati oltre Noi am mers mai în față al messaggio evangelistico che possiamo ascoltare dovunque. Gesù Cristo è morto per i nostri mai în peccati. față decât un mesaj de evangelizare unde noi putem să ascultăm că Iisus Hristos a murit pentru noi. Non che non sia sempre la nostra base, Nu aceea, să nu credeți că aceea nu este baza noastră. ma noi abbiamo il seme originale. Dar noi avem sămânța originală. I miei occhi sono andati là sotto dove eravamo nell'ufficio, dove ero seduto nell'ufficio. Ochii mei au mers acolo jos unde eram așezat în birou. E due opuscoli mi salutavano. Și două predici mă salutau. Il conto alla rovescia. Numărătoarea inversă. Stiamo parlando del naturale per portare lo spirituale. Vorbim despre naturalul ca să putem vorbi despre spiritual. E la parola è il seme originale. Și cuvântul este sămânța originală. Capite? Înțelegeți? Noi potremmo essere ripieni oggi di doni. Noi astăzi am putea să fim Potremmo plini de daruri. cominciare a Am profetizzare, putea să începem să avem profeții. a parlare Să lingue, vorbim în limbi. guarigioni. Să avem vindecări. Ma se non abbiamo il messaggio, Dar dacă nu avem mesajul. se non abbiamo prima la Dar parola, dacă nu avem mai întâi cuvântul. siamo i più falliti e i più giudicati di questo Suntem mondo. cei mai eșuați și judecați din această lume. Come avvenne a tanti. Așa cum li s-au întâmplat la mulți. Noi prima vogliamo la parola. Noi vrem mai întâi cuvântul. E di conseguenza Și prin urmare, lo Spirito Santo. Duhul Sfânt. Camminano insieme. Joseph, complimenti, bellissimo stasera con Joseph, questa camicia. felicitări, ai o cămașă foarte frumoasă în această seară. Siamo pochi. Suntem puțini. Oh, che tristezza, siamo pochi. Oh, Ma cât perché? suntem de triști, suntem puțini. Vorremmo che tutti venissero Dar all'Evangelo. de ce? Noi am vrea ca toți să vină la Evanghelie. Ma dobbiamo essere pochi. Dar trebuie să fim puțini. Voi sapete che l'oro vale tanto. Voi știți că aurul valorează mult? Voi pensate che la sposa sono turbe? Voi credeți că mireasa sunt turme? Nelle epoche sicuramente. În epoci, poate, cu siguranță. Ma si arriva in quest'epoca Dar se ajunge în această epocă a poche persone. la puține persoane, Poche che hanno questa parola del giorno. puțini care au cuvântul acestei zile. E non vi impressionate per quello che vi sto Să nu dicendo. vă impresionați ceea ce urmează să vă spun. È un mio pensiero. Este un gând al meu. Probabilmente ne prenderà un gruppetto di Palermo, Probabil va lua un grup din Palermo, un gruppetto di Roma, un grup din Roma, un gruppetto di un Milano. grup de la Milano, Ma pochi. dar puțini. Perché sono i campioni di Dio. Pentru că aceștia sunt campionii lui Dumnezeu. La pietra della vetta. Piatra din capul unghiului. E allora oggi dobbiamo Și gioire. atunci astăzi noi trebuie să ne Siete bucurăm. speciali, siamo Sunteți speciali. speciali. Applaudiamo a Gesù. Să-L adorăm pe Iisus. Alle volte incontro fratelli di denominazioni, di Câteodată mă luoghi. întâlnesc cu frazi din denominațiuni Appena comincio l'approccio, și eu imediat ce încep să mă apropii de ei, già appena vedo che non riescono a mangiare, eu văd că ei nu reușesc să mănânce. dico niente. Și spun, Ci-ho provato. nimic, am încercat. Ma quando senti Dar când tu simți un abisso chiama un altro că un abisso, adânc cheamă un alt adânc, lo avverti. tu o simți aceasta. Ma voi pensate che la categoria di Efesini 4 di questo giorno, Voi credeți că categoria din Efeseni 4 din această zi, ma i veri Efesini 4 adevărații Efeseni 4, si contano sulle dita? se numără pe degete. Tu li sai, fratello Piero? Îi cunoști tu, frate Petru? No, Nu. Dio lo sa. Dumnezeu îi Si cunoaște. vedranno alla fine. Se vor vedea la sfârșit. Ne possiamo incontrare Noi tanti, putem să întâlnim pe mulți, ma sono un residuo. dar sunt o rămășiță. Sono loro che detengono il seme. Ei țin sămânța. Hanno la semenza. Ei au sămânța. Nella parola il seme originale. În cuvântul este sămânța originală. Quanti ragazzi ci sono qui? Alzate le mani. Câți băieți avem aici? Ridicați mâna.
Ti piace ancora, vero? Îți place, așa -i? Io ancora a 49 anni sono un ragazzo. Eu la 49 de ani încă sunt băiat. Non sono lungo quando predico, questo vi voglio dire. Ceea ce vreau să vă spun că nu sunt lung când predic. Sono la categoria dei 45 Eu minuti sunt din categoria celor 45 de di ordine minute. di chiesa, quindi finirò in tempo. Ordinea din biserică voi A termina meno în che timp. ci sia una riunione Doar particolare. dacă noi avem o adunare specială și... Io voglio farvi capire. Eu vreau să vă fac să înțelegeți. Comprendetemi, Înțelegeți-mă, înțelegeți-mă. Stasera c'è il pastore qui. În această seară îl avem pe păstor aici. C'è un insegnante. Există un învățător. C'è un evangelista. Există un evanghelist Del messaggio dell'epoca. a mesajului epocii. Quella è dinamite. Aceea este dinamită? Dici da dove lo prendi? Perché Ei spun, de unde luați voi aceasta? De unde o iei? se prendiamo un denominazionale non è la stessa categoria. Dar dacă noi am luat pe cineva din denominațiune, nu sunt ei din acea categorie? Ma Nu? Bill Graham ha girato il mondo. Billy Graham s-a întors în jurul lumii. Ora Roberts ha girato il mondo. Ora Roberts s-a învârtit în jurul lumii. Tanti convertiti. Mulți s-au pocăit. Ma io sto parlando del seme originale. Dar eu vorbesc despre sămânța originală. Tu puoi avere un campo con tante bellissime piante. Tu poți să ai un teren cu mulți copaci. A lui gli piacciono pomodori. Lui îi plac roșiile I nostri tenerumi. specialități de ale noastre. Ma in un angolo, Angelo, Dar acolo într-un colț, scende frate lo Angelo, zibibbo. Coboară- Luba. coboară strugurii. Sapete lui Știți, dove el- stava prima? Unde locuia înainte, Io annualmente avevo un appuntamento eu în fiecare an aveam o întâlnire la el. con l'albero di fichi. Cu pomul, cu acel copac de smochin. Io e mia madre cintura nera. Eu și soția mea, centură neagră, Pure le radici mangiamo. mâncam până și rădăcinile. Quell'albero niente, la prima... Acel copac era... Quando lo incontravo già ci sono. Când îl întâlneam, îmi spunea, iară, È questo che vi voglio dire. aceasta este ceea ce eu vreau să vă spun. Il profeta dice: Profetul spune sono usciti 3 seminatori. că au ieșit 3 care au semănat sămânța. Voi sapete che il profeta era più che evangelista. Voi știți că profetul era mai mult decât un evanghelist. Però sono 3 evangelisti nel simbolo. Dar în acest simbol noi avem 3 evangeliști. Bill Graham Billy Graham per le denominazioni. pentru denominațiuni. Ora Roberts Oral Roberts per i pentecostali. pentru pentecostali. Le organizzazioni. Pentru organizații. Magari più numerosi. Poate erau cu un număr mai mare. E poi Și apoi la vigna per eccellenza. vița de vie excelentă. Il messaggero. Mesagerul. Capite oggi Efesini 4? Înțelegeți astăzi Efeseni 4? Sono la diramazione di quella continuità. Sunt continuitatea acelei specii. I ministeri di Efesini 4 del messaggio dell'epoca originali Slujbele din Efeseni originale hanno il messaggio più di quello di Lutero, au un mesaj mai mult decât acela lui più di Luther, quello dei mai metodisti, mult decât metodiștii, più di quello dei mai mult decât pentecostali. pentecostalii. Hanno il messaggio per l'adozione. Ei au Vogliamo applaudire mesajul e benedire il înfierii. Signore. Vrem să lăudăm și să-L binecuvântăm pe Domnul. Ne potreste vedere 1 milione tra i pentecostali Voi organizzati ați putea să vedeți 1 milion de pentecostali organizați e 10 sotto un ministerio, și 10 sub o slujbă, 100. 100. Ma quelli sono gli adottati. Dar aceia sunt cei înfiați. Amen. Amin. Allora sarete pochi Veți fi puțini rispetto al numero. față de număr. Non significa che qui non si possa riempire, Nu înseamnă că aici noi nu putem să umplem. ma la sposa sarà sempre poca. Dar mireasa va fi puțină. Quindi quando andrai a scuola, Deci quando andrai a când scuola, vei merge la școală, quando când vei andrai- merge la școală, sarai sempre particolare. vei fi particulară. Ti specială. alzerai, Te capelli vei lunghi, ridica cu părul lung, non tagliati, nu tăiați, faccia acqua e sapone. cu fața spălată cu apă și săpun. Diceva alla sorella, sembrava una sposina nel battesimo. Îi spuneam surorii că sora Lisa părea o mireasă când s-a căsătorit, E allora il diavolo? botezat. Stanno passando i trofei. Dico, il diavolo dirà, stanno passando i trofei. Diavolul va spune, trofeile trec acum. E poi arriva la ragazzina moderna, Și apoi vine acea fetiță modernă, sconcia, seminuda, aproape dezbrăcată, super truccata. foarte machiată. Voi siete i trofei. Voi sunteți trofee. Siete le principesse e i principi di Dio. Sunteți prinții și prințesele lui Dumnezeu.
la statura statura unui di un om, uomo perfetto del 62, statura unui om perfect din 62, 368. 368. E questa chiesa, vedete, diventa più piccola nella minoranza. Și această biserică, vedeți voi, devine mai mică în minoritate. È molto più sottile di quello. Este cu mult mai ascuțită decât aceasta. Ma per darvi abbastanza spazio per scrivere quella croce là, vedete? Dar tocmai așa cum scriu eu această cruce acolo, vedeți? Si deve arrivare alla punta di uno spillo. Ea ajunge sus, la un vârf de ac. Tanto che la Chiesa, una minoranza, deve entrare in un luogo fino ad avere lo stesso tipo di ministerio, Până când biserica în minoritate trebuie să ajungă într-un loc până când ea are același fel de slujbă. che questo lasciò perché quando questa pietra della vetta ritorna. Aceasta a lăsat deoarece când această piatră din capul unghiului vine. Capite cosa Înțelegeți? siete? Cosa siamo? Ce sunteți? Ce suntem? Quella piccola pietra, quel piccolo seme. Acea mică piatră, acea mică sămânță. Sto parlando di qualcosa di piccolo, Vorbesc de ceva mic, ma è più potente della bomba dar atomica. mai puternic decât bomba atomică. È eterna. Este eternă. Sono i predestinati. Sunt cei predestinați. Sono parte di Dio. Sunt o parte din Vogliamo Dumnezeu. lodare e benedire Vrem il să lăudăm Signore. și să-L binecuvântăm pe Domnul. E dobbiamo capire però qualcosa di importante. Dar trebuie să înțelegem ceva important. Alziamo nel paragrafo precedente. Ne întoarcem la paragraful mai devreme. Ok. Mi permetto di leggere questa citazione, Permiteți-mi să citesc acest citat, perché so che la pensate pure voi in questo. pentru că știu că și voi vă gândiți în același fel. Allora, vi spiego qualcosa di importante. Vă explic ceva important. Noi predicatori pentecostali Noi, predicatori pentecostali, abbiamo sempre giocato, una brutta parola su de questo, multe ori, de fiecare dată noi ne-am jucat, este urât să spun sulle aceasta, emozioni. ne-am jucat cu emoțiile. È stato sempre questo. Tot timpul am făcut aceasta. Si cerca di creare l'atmosfera. Noi încercăm să creăm atmosfere. C'è una parte di verità. Există o parte de adevăr în aceasta. Preghiamo tutta la notte. Noi ne rugăm toată noaptea. Facciamo la colonna per la preghiera. Noi luăm rândurile de rugăciune. Ma vedete quello che cerco di far comprendere? Dar uitați-vă la ceea ce eu încerc să vă fac să înțelegeți. Che centinaia e centinaia di persone Că sute și sute și sute de si persoane avvicinano per le emozioni, se apropie prin emoții. ma solo dove c'è il seme si giunge all'adozione. Dar doar acolo unde este sămânță se ajunge la o adevărată emoție. Crediamo al profeta, giusto? Credem profetul așa? Leggiamo questo passaggio. Citim acest paragraf. Libro delle 7 epoche della Chiesa, Cartea epoca di celor Smirne, 7 epoci a bisericii, epoca din Smirna. 434. 434. Noi non diventiamo progenie tramite la nuova nascita. Noi nu devenim urmași prin nașterea din nou. Ma come? Sempre ci viene Cum? detto De ravvediti e fiecare sarai un dată figlio di Dio. ni se spune, pocăiește-te că tu ești un copil al lui Dumnezeu. Noi eravamo progenie, perciò siamo rinati. Noi eram urmași, de aceea ne-am renăscut. Poiché solo l'eletto può rinascere. Pentru că doar alesul poate să renască. La ragione per cui noi siamo potuti essere risvegliati è perché noi eravamo seme. Motivul pentru care noi am putut fi treziți este pentru că noi eram sămânță. Se non v'è seme, Dacă nu este sămânță, non c'è niente da nu risvegliare. este nimic de trezit. Ci vogliamo alzare in piedi e Vrem ringraziare să ne Dio. ridicăm în picioare Alleluia! și să Gloria al mulțumim lui Dumnezeu. Signore! Glorie Domnului! Alleluia! Aleluia! Alleluia! Aleluia! Accomodatevi, gloria a Dio. Puteți să vă reașezați. Glorie lui Dumnezeu. Potremmo stare tutta la notte a cercare di afferrare più che possibile. Noi am putea să rămânem toată noaptea să încercăm să-i prindem pe mai mulți. Ma dobbiamo capire cosa c'è qua dentro. Dar trebuie să înțelegem ce este în interior. Ora capitemi. Acum aș vrea să mă înțelegeți. Finisce la serata solitamente con chi ti viene e ti dice: come faccio a sapere se io sono un seme? Acest feluri de seri se termină cu cineva care vine la tine și te întreabă
cum pot eu să știu dacă sunt sămânță? Un altro ti dice, allora io me ne vado a peccare, tanto se sono seme. Cineva va veni la tine și îți va spune, eu merg să păcătuiesc, oricum sunt sămânță. Ma la sposa dice semplicemente una cosa. Dar mireasa spune simplu, un lucru. Io sono uno di loro. Eu sunt Lo unul vogliamo din dire ei. tutti quanti? Vrem să o spunem toți aceasta. Se stai credendo a questo messaggio, Dacă tu crezi acest mesaj, se stai credendo a questo dacă profeta, tu crezi acest profet, se credi che Gesù Cristo è il tuo sposo, dacă crezi că Iisus Hristos este mirele tău, cosa vuoi di più? ce vrei mai mult? Dici, io domani sono attratto ad andare in discoteca. Eu mâine voi fi atras de a merge la discotecă. Io ho girato la stazione radio e ho sentito una musica che mi ha attratto. Eu am schimbat canalul și am simțit o muzică care m-a atras. State parlando con un ex disc jockey. Voi vorbiți cu un fost DJ. Sì, vedi cosa succede dopo. Da, du-te, vei vedea ceea ce se întâmplă mai apoi. Adrenalina, bellissimo, bellissimo. O adrenalină foarte frumos, foarte frumos. E poi? Și apoi, in colpa. vinovat. In colpa. Vinovat. È il seme. Aceea este È sămânța. il seme. Este sămânța. Potreste provare a mettervi i trucchi più belli di questa Tu ai terra. putea să încerci să te fardezi A cu tal cele mai punto frumoase. di diventare delle indiane, con În tutto il așa fel rispetto. ca să devii ca o indiancă. Ma arriverai di dire, Dar vei ajunge momentul în care vei spune, non mi appaga. nu, aceasta nu mă răsplătește, nu mă mulțumește. E tu vieni in chiesa perché non ti appaga il mondo. Și tu vii în biserică pentru că lumea nu te tu satisface. dici, ma io sto camminando con due piedi, Vicinule, eu merg cu două picioare. uno nel mondo e uno nella Cu chiesa. unul în lume și unul în biserică. Dio ti trarrà fuori. Dumnezeu te va scoate afară. Dice, no, non predicare sulla predestinazione, non predicare sul Să seme. nu predici despre predestinare, să nu predici despre sămânță. Perché le persone poi dicono, allora pecchiamo, tanto saremo salvati. Pentru că persoanele vor spune, păcătuim că oricum vom fi salvați. L'eletto non lo dirà mai. Un ales nu va spune aceasta. L'eletto seguirà questo messaggio. Alesul Vogliamo applaudire va per urma dire al Signore? acest mesaj. Vrem noi să-L aplaudăm pe Domnul. E poi se l'ha predicato il messaggero, fa parte dei 7 tuoni, fa parte Aceasta del ha progetto predicato della predestinazione. Mesagerul face parte din cele 7 tunete despre predestinare. Non abbiamo nulla di che temere. Nu ne este frică de nimic. Ora voglio andare verso la conclusione. Acum vreau să mă îndrept spre încheiere. Vorrei leggere come ultima Aș vrea să citazione. citesc ca și ultimul citat. Tanto questa dice con la restaurazione della parola Aceasta ne verrà spune- la restaurazione della potenza. Prin reașezarea cuvântului va veni reașezarea puterii. E allora lì pensiamo, io Și voglio avere Și potenza. acolo noi ne gândim, eu vreau să am putere. Voglio esercitare la potenza Eu di Dio. vreau să practic puterea lui Dumnezeu. Visto che nella mia vita c'è la parola. Având în vedere că în viața mea este deja cuvântul. Ma stiamo attenti a quell'ultima citazione Dar che voglio leggere. să fim atenți la acest ultim citat pe care eu vreau să-l citesc. La futura dimora del 64. Perché dobbiamo capire? Casa viitoare din 64. De ce vrem să înțelegem aceasta? La vita peccaminosa alle volte si riaccende. Viața de păcat de multe ori se reaprinde. E sentite l'alcolizzato che sente l'ex alcolizzato che ritorna Și all'alcol, voi auziți că fostul bețiv s-a întors din nou chi ritorna al mondo cine se întoarce din nou în lume e lì si dice è colpa del și pastore, acolo ei dau vina la păstor. ha avuto cattiva El a testimonianza. avut o mărturie greșită. Fratelli, se dovessimo parlare delle cattive testimonianze, Fraților, dacă ar trebui să vorbim Și despre vogliono non so quanti mărturii culti. rele, negative, nu știu câte puncte am avea nevoie. guardiamo a Gesù. Haideți să ne uităm la Isus. La verità è una. Adevărul este unul. Andiamola a leggere nel messaggio, Haideți- così poi vado verso la Să conclusione. o citim în acest mesaj și apoi voi merge la încheiere. Il 96. Paragraful 96. Un uomo può ravvedersi dai peccati e pensare ancora a. Un om poate să se căiască de păcat și el încă se gândește la... Beh, magari egli è un uomo immorale e ogni donna dall'aspetto immorale che incontra ci pensa ancora. Ei bine, poate că el este un imoral. Fiecare femeie imorală pe care o găsește, aceasta este încă acolo. Magari è un ubriacone, ogni volta che sente l'odore di una bevanda alcolica ne ha ancora voglia, Poate capite? că el este un bețiv. De fiecare dată când miroase o băutură, aceasta este încă acolo. Quindi può essere un fratello che sta frequentando. Poate să fie un frate care el frecventează. Si è ravveduto, El s-a pocăit, ma quando sente il peccato attorno
intorno, Dar când simte păcatul în jurul lui, si ripresenta. el se reafișează. Guardate cosa dice il 90. Uitați-vă ceea ce spune la paragraful 90. Quando siete perdonati dei vostri peccati, voi avete solo fatto questo, avete tolto via quello, ma ciò che ve lo faceva fare è ancora lì. Quella è la vecchia radice della malvagità, è ancora lì. Când ți se iartă păcatele, tu doar asta ai făcut, ai dat aceasta la o parte. Dar lucrul care te-a făcut să le faci este încă acolo. Aceasta este vechea rădăcina răului, este încă acolo. Quindi la radice è lì. Deci rădăcina este încă acolo. E la dobbiamo bruciare. Și trebuie să o ardem. Siamo sempre nell'idea del seme. Rămânem încă în ideea seminței. 112. 112. E poi da Dio scende il fuoco santo, lo Spirito Santo, e brucia tutto il desiderio di peccato, tutta la natura del mondo. Și apoi focul sfânt și Duhul Sfânt de la Dumnezeu vine jos și arde toate dorințele de păcat, toată natura lumii. Allora noi produciamo la stessa vita. Atunci noi producem aceeași viață. E questo quello che voglio trasmettervi in chiusura. Aceasta este ceea ce eu vreau să vă transmit în încheiere. Noi possiamo pregare per le guarigioni. Noi putem să ne rugăm pentru vindecare. Noi possiamo predicare, tra virgolette, bene, essere i più grandi predicatori. Noi putem să predicăm între ghilimele bine și să fim cei mai mari predicatori. Non mi riferisco a me. Nu mă refer la mine. Ma se quell'anima Dar dacă acel suflet non è quella predestinata, nu este acel suflet predestinat, lo Spirito Santo non scenderà fino alle fondamenta di quella Duhul Sfânt nu struttura. va coborî până la temelie. E quell'uomo, quella donna Și acel om, acea femeie ritornerà al mondo. se va întoarce în lume. E allora cosa possiamo Și dire? atunci ce putem noi să spunem? È solamente grazia. Este doar har. E per questa grazia vogliamo applaudire e Și benedire pentru Gesù. acest har vrem să-L aplaudăm și să-L binecuvântăm pe Domnul. L'ho raccontato tante volte e voglio raccontarlo di nuovo. De multe ori v-am spus și vreau să vă spun din nou. Non sicuramente per mettere lo sguardo su di me. Nu pentru a vă uita la mine. Anzi, io faccio parte di quella categoria di ministri Sau eu fac parte din acea categorie a slujitorilor che può essere sempre discusso dalla mattina alla sera. care ar putea să fie în discuții de dimineață până seara. Non sapete quante volte mi ha difeso. Nu știți de câte ori mi-a luat Fratello apărarea. Alessandro chissà quante volte. Fratele Quindi, Sandu, nu știu de câte ori. il concetto è questo. Conceptul este acesta. Oggi voi vedete persone, prima vi dico una cosa, Astăzi voi vedeți persoane care mai întâi vă spun un lucru poi ve ne dico și un'altra apoi vă cosa. spun alt lucru. Prima siete simpatici, Mai întâi voi sunteți simpatici poi il Signore dice che gli dice che non siete simpatici. și apoi Domnul îi spune că nu mai sunteți simpatici. Non si ci arriva mai su questo. Și noi niciodată nu ajungem la o concluzie. Però voglio parlare ai giovani questo. Dar vreau să vorbesc tinerilor acum. Io posso stare qui a strillare, a gridare, Aș putea să fiu aici să strig, să urlu, a fare linee di preghiera. să iau o linie de rugăciune. Dovete capire una cosa. Trebuie să înțelegeți un lucru. Vi racconto solo questo che può servire a capire quello che abbiamo letto. Vă spun doar aceasta, poate vă ajută să înțelegem mai bine ceea ce am spus până Io avevo acum. 20 anni quando ritornai al Signore. Aveam 20 de ani când m-am pocăit. Sono 29 anni che predico. Sunt 29 de ani de când predic. Quando entrai in chiesa, Când am intrat în biserică, ritornai in chiesa când m-am reîntors în biserică, e davanti a me avevo, în fața mea eu aveam, ricordavo Re Bibbia e il carcere, îmi aduceam aminte de pușcăria de la Rebibia. il carcere di Milano, Mi-am aduceam aminte de pușcăria din Milano. si chiama Opera, Se numește Opera. Lucciardone di Palermo. Un luciardone din Palermo. Io andavo a trovare tutti i miei parenti, compreso mio padre, quindi Eu mergeam să-mi vizitez neamurile, chiar și pe tatăl meu. il mio giro turistico Călătoriile mele turistice era entrare nel carcere, erau acele când eu intram în pușcării. passare da perquisizione. Și eu treceam prin a fi percheziționat. Io ero da bambino abituato che bussavano alla porta. Eu, copil, eram obișnuit că atunci când cineva bătea la ușă, Dovevamo dormire vestiti perché in 3 minuti dovevano entrare, venivano spesso. noi trebuia să dormim îmbrăcați pentru că aveau 3 minute ca să intre, trebuia să fugim. Per le perquisizioni. Pentru percheziții, Perché purtroppo la mia famiglia ha preso una strada sbagliata. pentru că din păcate familia mea a luat o stradă greșită. Ora parliamoci chiaro. Acum, haideți să vorbim clar. Ma io a 20 anni in chiesa che ci stavo a fare? Dar eu, la 20 de ani în biserică, ce căutam? Ero un mafioso. Eram un mafiot. Eppure dentro quel corpo Și totuși, în acel trup, Dio aveva quel seme. Dumnezeu avea E sămânța. qualcosa dentro diceva Și ceva tu în sei uno interiorul di meu loro. spunea,
tu sei uno di loro. Tu ești unul din ei. E io andavo lì Și eu mergeam în e biserică dicevo ti amo, și Signore, spuneam, Doamne, te iubesc. ma non potrò mai essere come quei santi uomini Dar che eu predicano. niciodată nu voi putea să ajung ca cei oameni sfinți care sunt acolo. Avevo un altro problema. Eu mai aveam încă o problemă. Giovani, ascoltatemi bene. Tinerilor, ascultați-mă bine. La musica. Muzica. Oh, altro che alcol. Oh, nu era alcoolul. Io la musica l'amavo. Eu muzica o Oggi iubeam. canto cantici. Eu astăzi cânt cântări, E quando andavo in dar chiesa când mergeam în biserică, ero in combattimento. eu eram într-o luptă. No, non vado più in chiesa perché per No, ora sto no. camminando lontano dal Eu nu Signore. mai merg în biserică pentru că deocamdată eu sunt departe de Domnul. Vai in chiesa. Mergi la biserică. E io facevo una cosa. Și eu făceam un lucru. Il sabato ero in discoteca Sâmbătă seara eram în discotecă e la domenica ero in și chiesa. duminică eram în biserică. Il classico pentecostale ti bombardava. Clasicul penticostal care te bombarda. Andrea all'inferno! Oh, vei merge în iad! Se vai in discoteca! Dacă mergi în discotecă. Dicevo, per me sta parlando. Și spuneam, el vorbește mie. Andrea all'inferno! Vei ajunge în iad! Se bevi alcol! Dacă bei alcool! Avevo bevuto whisky la sera prima. Băusem whisky seara Del înainte. problema. E c'era l'elenco. Și acolo venea o listă. I diaconi li trovavi davanti la porta e ti guardavano. Diaconii erau în fața ușii care se uitau așa. In chiesa da me, quando eravamo bambini, i bambini avevano le orecchie lunghe. Immaginate. În biserică la noi copiii aveau urechile lungi. Il nostro pastore aveva un suo mandato. Păstorul nostru avea o trimitere. Ci conosceva da bambini e quando vedeva che sbagliavamo ci dava uno schiaffo. Oggi credo che scapperemo. Ne cunoștea de mici și când greșeam ne dădea o lovitură. E se andavi da tuo padre o da tua madre Și mi ha dacă dato uno schiaffo il pastore. Mergeai la tata și la mama și spuneai că păstorul m-a bătut. Mi hai fatto fare brutta figura. L'altro. Deci ai făcut o figură urâtă, îți mai dau. E stavo lì. Dar eu totuși eram acolo. Peccato. Păcat? E si dice peccato. Păcat. Spesso con Davide diciamo peccato. De multe ori cu David noi spunem păcat. Mio figlio. Copilul Ormai meu. anche lui è entrato in una famiglia rumena. Și el a quindi intrat într-o Dio familie lo benedica, sta de români. ascoltando. Dumnezeu să-i binecuvinteze. Ei ne ascultă. Ma vedete, Dar vedeți, io sono arrivato. eu am ajuns. Non ce la facevo. Eu nu mai reușeam, nu mai puteam. Perché trovavi in chiesa il fondamentalista che mi diceva non c'è più niente da fare. Pentru că în biserică îl găseam pe fundamentalist care spunea nu mai este nimic de făcut pentru tine. Poi c'era l'altro che ti diceva ma vai avanti. Și apoi era altcineva care spunea oh, mai continuă. Ma guarda quanti si sono sviati. Uite câți au ieșit de pe cale. Quanti sono tornati nelle religioni. Uite câți s-au întors în anumite religii. Nel mondo. În lume. Dio perdonerà. Dumnezeu va ierta. Insomma, ero più confuso. Era mai confuz. Fondamentalisti. Un fundamentalist e l'altro liberale. Și un liberalist. Al centro c'ero io. În mijloc mă găseam eu. E allora un giorno non ce l'ho fatta più. Și apoi într-o zi n-am mai putut. E dissi a qualcuno se ce n'è 1 milione nell'inferno. Și am spus cuiva dacă sunt 1 milion în iad. Basta, sarò 1.000.001 io. Gata, non vor ci fi riesco. 1 milion și 1. Eu voi fi acel 1. Nu mai pot. E allora vi racconto questo. Și atunci vă povestesc Quando ero in aceasta. chiusura. Și voi încheia. Quella notte andai ai piedi del Signore. În acea noapte am mers la picioarele lui Dumnezeu. Fratelli, è la verità quella che vi sto dicendo. Este adevărul ceea ce vă spun. Io ero ritornato, non fumavo, però nei locali notturni Mă întorsesem. Eu nu fumam, dar în localele de ti noapte riempi di puzzure. tu te umpli de miros. È come l'inferno là Este dentro. ca și iadul acolo C'è il înăuntru. fumo, i colori delle Este luci. fumul, culorile luminilor. Io ritornai quella notte. Eu m-am întors în acea noapte. Avevo 20 anni. Aveam 20 de ani. Mi missi, chiusi la finestra, era molto tardi. Am închis fereastra, era foarte Per târziu. non vedere la luce cercavo di fare così. Ca să nu văd lumina, eu încercam să fac în acest fel. Credetemi, mi misi a piangere. Credeți-mă, fraților, am început să plâng. Ero un fallito. Eram un eșuat. Non ci riuscivo. Nu mai puteam. Io il mio grande problema erano gli amici. Problema mea cea mai mare erau prietenii. Non riuscivo a lasciarli. Eu nu reușeam să las prietenii. Tu oggi puoi dire per me non ci riesco a lasciare quel dato problema. Tu astăzi ai putea să-mi spui eu nu pot să scap de problema respectivă. E incominciai a piangere. Și am început să plâng. E cercavo di dormire. Și eu încercam să dorm. Ma piangevo. Dar plângeam. Provavo vergogna. Eu îmi era rușine. Oggi in discoteca. Astăzi eram în discotecă. Domani in chiesa. Și mâine mergeam la biserică. Che
tipo di persona Ce sono. persoană sunt eu. Oh, fratelli, Fraților, fu in quel momento della mia în vita acel moment a che non fost dimenticherò mai. momentul din viața mea pe Io care nu-l dicevo, voi uita non niciodată. riuscirò a cambiare, Eu non ce la spuneam, faccio. niciodată nu voi reuși să fiu schimbat, nu reușesc. Sentì un grande tuono Și am auzit ca un tunet e una voce și o voce piena di autorità. plină de autoritate Riempiva il cosmo con care l'eco. umplea cosmosul cu ecou. Ma sapete cos'è bello? Dar știți care este partea Lui vi frumoasă? parla con amore. Dumnezeu vă vorbește Lui cu è, dragoste. lui è vostro papà e mamma. El este tatăl și mama voastră. A me mi ha chiamato Piero, sapete nell'anagrafe esco Pietro, ma mi ha chiamato Piero come mi chiamate tutti. Pe hârtie eu sunt Petru, dar ei mă numesc Piero, așa cum mă numiți voi toți. E mi disse queste parole. Și mi-a spus aceste cuvinte. È il messaggio di stasera. Este mesajul din această seară. Possiamo venire ministri che saltiamo. Noi putem să vedem slujitori care sar. Ministri che vi diciamo andrete all'inferno se non fate così. Slujitori care vă spun veți ajunge în iad. Ministri che invece diremo chissà che cosa. Slujitori care vă învață nu știu ce. E lui mi disse, Dar el mi-a spus, non tu. nu tu. La ricetta, fratelli, è questo quello che non capivo. Rețeta, ceea ce eu nu înțelegeam. Poi l'ho trovata alla futura dimora, io non ero nel Și apoi am messaggio. găsit-o în casa viitoare, eu nu eram la mesaj. Il mio spirito Duhul meu brucerà il peccato nella tua vita. arde păcatul din viața ta. Non tu. Nu tu. Non ci puoi riuscire, sorellina. Tu nu vei reuși, Non ci puoi surioaro. riuscire, fratello. Nu vei reuși, frățiorule. Non puoi uscire dall'alcol. Nu poți să ieși din Non alcool. puoi uscire dalla Nu musica. poți să ieși din muzică. Non puoi uscire dal problema agli Nu occhi. poți să ieși din problema la ochi. Devi lasciare allo Spirito Santo Trebuie operare. să lași Duhul Sfânt să ardă. Lascerai il fumo, ma ci Vei ritornerai. lăsa țigara, dar mai târziu te vei întoarce. Ma la ricetta è stata questa. Dar rețeta a fost aceasta. Il mio spirito. Duhul meu. Tu sei il seme originale di Tu Dio. ești sămânța originală Devi lui chiedere che Dumnezeu. quello spirito preordinato per Trebuie te, să ceri ca acel Duh care Quella a fost predestinat pentru teofania. tine. Aceea, quella acea teofania teofanie ti influenza te influențează. e dice basta Și sdegno. spune gata cu răul. E allora Și atunci, mi disse in quella notte, în acea noapte mi-a tu spus, sarai un predicatore tu vei fi un predicator ripieno di fuoco. plin de foc. Non lo sto dicendo per me. Nu spun aceasta pentru mine. Voi dite ma il Voi fuoco spuneți, perché siamo dar i pentecostali originali, capite? Focul pentru că suntem pentecostali originali. Allora preghiamo, le Și anime atunci sentono ne il fuoco, rugăm, sufletele simt focul. possono crollare per la potenza di Ei Dio, pot să cadă prin puterea lui Dumnezeu. possono ricevere lo Pot Spirito, să primească Duhul. ma non vedetelo come lo vedono i pentecostali. Dar nu priviți la aceasta cum o privesc Il profeta pentecostalii. dice che lo Spirito Santo, Profetul spune că Duhul Sfânt, come opera, așa cum lucrează, è già con voi da quando cominciate a dire sento di andare in chiesa. este cu voi chiar de Capite? atunci de când voi spuneți simt să merg la Poi si arriva biserică. sempre a un picco. Și apoi voi continuați să urcați. Dice no, perché fratello io ancora non sento di Spune, averlo ricevuto. Nu, frate, eu încă nu simt că l-am primit. Ma è lo Spirito che ti ha portato Dar qua. este Duhul care te-a dus aici. In conclusione è questo che În vi voglio dire. concluzie, vă spun aceasta. È il fuoco Focul che scende care coboară tramite il messaggio, prin mesaj, al di là di quello che stiamo dicendo, dincolo de ceea ce noi che ti fa spunem, andare stasera con quella semenza attiva dentro. care Andare con la semenza attiva dentro. care te face să te întorci cu sămânța activă în E interiorul tău. dici, oh, io ho compreso Și stasera tu vei spune, în această seară eu am che înțeles non sono le mie că capacità, nu sunt capacitățile mele, ma è perché sono uscito dar dall'amnesia. este pentru că am ieșit din Ora amnesie. io vedo. Ori acum eu văd. Ora io ho più della sigaretta. Acum eu am mai mult decât Io o ho un țigară. messaggio, vogliamo Eu applaudire il am Signore. mesajul, vrem să-L aplaudăm pe Domnul. Aleluia! Aleluia! Ecco perché Iată de ce predico sulla santificazione sempre, predic despre sfințire tot timpul, sui doni dello Spirito. despre darurile Duhului. Se domani qualcuno dice, Dacă cineva oh, mâine îmi va spune, fratello Piero è troppo fondamentalista. fratele Petru este prea Oh, fundamentalist. fratello Pietro parla sempre dei doni. Fratele Petru vorbește tot timpul despre daruri. O qualcun altro potrebbe dire, Sau- oh, fratello Piero è mollo, non predica sulla santificazione. Cineva ar putea să spună, fratele Petru, nu, el nu predică despre sfințire. Non mi importa. Nu mă interesează. Mi importa solo quello che ho ricevuto quel giorno. Ceea ce mă interesează este ceea ce am primit în Sono acea zi. passati 29 Au anni trecut 29 de ani e vi dico, și vă spun,
umanamente din punct de vedere uman, sono quasi un fallito, sunt aproape un eșuat. ma spiritualmente, Dar din punct de vedere spiritual, in quella croce la acea cruce ho trovato la vittoria. am găsit biruința. Oggi giovane, Astăzi tânăr, vorrei soltanto strimpellare un canto con voi e aș vrea poi să cânt o cântare concluderò. cu voi și voi încheia. Vorrei che tutti quelli che vi sentite piccoli, Aș vrea ca toți voi care vă simțiți mici, qui siete continuamente incoraggiati a fare qualcosa per il Signore, è aici vero? sunteți încurajați tot timpul să faceți ceva pentru Domnul. Però io voglio semplicemente dirvi quest'oggi, Dar vreau să vă spun în această zi, Dio sta cercando una piccola pietruzza. Dumnezeu caută o piatră mică. Dio sta cercando qualcuno Dumnezeu caută pe cineva che possa dire io non sono come il pastore. care să spună, eu nu sunt ca Io păstorul. non sono come quel tale evangelista. Eu nu sunt ca acel evanghelist. William Branham era figlio di un alcolizzato. William Branham era fiul unui bețiv. Fu un uomo povero. El a fost un om Fu sărac. un uomo con una cadenza di scuola molto bassa. El a avut studii foarte puține. Ma quando predicò, Dar când a predicat, le montagne tremarono. munții au Vogliamo tremurat. alzarci in piedi. Haideți să ne ridicăm în picioare. C'è qualcuno che vuole dire io sono fallito come uomo. Este cineva care vrea să spună, Io sono fallita ca come om donna. sunt eșuat, Ma con Cristo dar cu sono Hristos vittorioso. sunt victorios. Alleluia. Alleluia. Stiamo in comunione nella Haideți presenza să di Dio. intrăm în părtășie, în prezența lui Dumnezeu. Alleluia. Amen. Alziamo le nostre mani e cantiamo un coro tutti quanti insieme. Io ti amo nell'amore del Signore. E mentre cantiamo diciamo Signore il tuo fuoco questa sera Haideți să cântăm aceasta împreună în timp ce alimenta la mia spunem, semenza. Doamne, lasă ca focul Tău să Perché alimenteze io sămânța mea. credo di essere un Pentru că predestinato. eu cred că sunt un predestinat. Oh, alleluia. Amen. Cantiamo tutti quanti insieme. Ti amo nell'amore del Signore. Alleluia. Io ti amo nell'amore del Signore. Alleluia. Alleluia, amen. Tutti quanti. Haideți toți împreună. C'è pace in Lui. Oh, alleluia. L'amore di Gesù. Io ti servo nell'amore del È quello che alimenta la nostra vita. Io ti amo nell'amore del Signore. Oh, alleluia. Poiché vedo in te la gloria del grande, io ti servo nell'amore di Gesù. Alleluia. Preghiamo qualche momento e poi Haideți să ne rugăm câteva momente chiameremo il pastore și apoi vom chema păstorul. di questa comunità. Păstorul acestei adunări. Quello che senti oggi nel tuo cuore. Ceea ce simți astăzi în inima ta, Sei venuto sicuramente stanco, cu siguranță ai venit obosit, però eri in attesa di qualcosa. dar erai în așteptare a ceva lucru. Certe volte trascini i tuoi piedi qua dentro De multe ori îți târâi picioarele aici înăuntru e alle volte magari te ne vai dicendo
è stato un meraviglioso messaggio, Și de multe ori pleci de aici spunând că a fost un mesaj minunat. ma vorrei qualcosa Dar aș vrea ceva che mi appartiene. care mi aparține. Hai capito che non ce la puoi fare solo? Ai înțeles că singur nu poți? Tu ce la fai perché sei un predestinato. Tu poți pentru că ești un predestinat. Se non c'era quello tu non saresti qui. Dacă nu ar fi fost aceea, tu nu erai aici. Però devi credere che sei uno di loro Dar trebuie să crezi că ești unul din ei e che il diavolo ha già perso. și că diavolul a pierdut deja. Non 2000 anni fa soltanto, Nu acum 2-3 ani în urmă, ma avanti la dar fondazione del mondo. înainte de întemeierea lumii. Tu ti guardi e sei parte di Dio. Tu te uiți la tine și ești parte din Dumnezeu. E sei fallibile quanto lo sarebbe Dio. Și ai fi eșuat cât este și Dumnezeu. Cioè impossibile fallire. Dar imposibil să eșuezi. Non puoi fallire. Nu poți să eșuezi. Si dice sono caduto nel peccato. Tu vei spune, da, eu am căzut în păcat. E pensa da dove vengo io. Gândește-te de unde vin eu. Capisci Dio cosa può fare? Înțelegi ceea ce Dumnezeu este capabil să facă. Prese un piccolo uomo Zaccheo. A luat pe un om mic, Zacheu. Prese una samaritana, una donna poco di buono. A luat o femeie samaritană. Prese Maria Maddalena, A luat-o pe Maria Magdalena. una donna poco di buono. O femeie cu puțin bun la ea. E li fece diventare vittoriosi. Și le-a făcut niște biruitoare. In questo momento prega insieme a me. În acest moment roagă-te împreună cu mine. Cosa c'è che ti fa stare male? Ce anume te face să te simți Quella rău? parte che ti sta portando giù. Care este acea parte care te trage în jos? Quell'oppressione mentale. Acea opresie mentală. Quella parte che tieni nascosta. Acea parte pe care tu o ții ascunsă. O quel peccato che cerchi di non far vedere agli altri. Sau acel păcat pe care tu încerci să nu-l arăți Quelle celorlalți. volte che dici se dipendesse da me Acele dăți când tu spui dacă ar depinde de mine, non andrei più in chiesa. nu aș mai merge la E biserică. il diavolo viene. Diavolul vine. Guarda quello, guarda Uite-te quelli, la guarda acela, quello. uite-te la celălalt. Ma tu dici oggi, Dar tu astăzi spune, il tuo spirito Duhul tău vincerà nella mia vita. va birui în viața mea. Signore, in questo giorno Doamne, în această zi, vogliamo chiedere per i presenti vrem să cerem pentru cei prezenți. e vogliamo chiedere per quanti ci stanno ascoltando via Vrem etere, să cerem pentru cei care ne ascultă pe per internet. quanti ascolteranno, Pentru câți vor asculta. che mentre siamo fiduciosi În timp ce noi avem credință e ci dichiariamo uno con questo și ne messaggio, declarăm a fi unul cu acest mesaj, qualsiasi radice, orice rădăcină, come dice la futura dimora, așa cum spune în casa viitoare, noi applichiamo la medicina e il messaggio noi dell'epoca. aplicăm medicamentul, mesajul Prima la orei, parola, prima la parola mai întâi cuvântul e poi il tuo spirito, și apoi Duhul tău. così crediamo Așa credem che tu hai bruciato. că tu ai ars, Hai bruciato! ai ars, Hai bruciato! ai ars Totalmente! în totalitate Ogni radice peccaminosa! orice rădăcină de păcat. Da domani mi alzerò De mâine mă voi trezi e dirò sento uno sdegno și voi spune mă simt a slăbit fare quella data cosa, despre acel lucru, ma senti il bisogno di ascoltare il messaggio dar simți nevoia să e asculți di stare in mesajul, preghiera col Signore să stau în rugăciune cu e Domnul la tua vita cambierà și viața ta se in schimbă. nuova creatura O nouă in creație Cristo în Gesù Hristos Iisus, che applaudiamo, pe care îl benedetti in aplaudăm. eterno. Binecuvântat să fie în Amen. etern. Dio sia lodato, alleluia. Amen. Dumnezeu Dio vi să fie benedica. lăudat. Dumnezeu să te Amen. binecuvinteze. Amin. Să fie Domnul. Glorificato sia il Signore. Mulțumim de binecuvântarea care ne-a adus-o Domnul prin fratele Ringraziamo il Pietro. Signore per la benedizione che ci ha portato attraverso fratello Piero. Dacă este careva aici în sală care dorește să se roage fratele Pietru pentru el, Se c'è qualcuno nella sala che desidera che fratello Piero preghi per lui, puteți să veniți în față. potete venire avanti. Să nu vă fie rușine. Non vergognatevi. Deci Duhul Sfânt a vorbit clar în seara Lo aceasta Spirito Santo ha parlato chiaramente questa sera pentru persoane.
per le persone. Duhul Sfânt vă cunoaște și ne Perché cunoaște. lo Spirito Santo vi conosce, ci conosce. Toți aceia care au probleme, care nu pot să biruie demoni, care Tutti nu pot coloro să biruie lucruri care Che vă hanno deranjează. problemi, che non possono vincere i demoni, che non possono vincere le cose che gli danno fastidio. Și înăuntru vostru este sămânța E și dentro di voi c'è il seme. lucrul acesta vă agită. E questa cosa vi agita. Eu aș vrea să vii în față Io voglio che tu vieni avanti. și fratele Petru să se roage pentru E voi împreună fratello cu mine. Piero, insieme a me pregheremo per voi. Dumnezeu folosește oamenii. Dio usa le persone. Totdeauna face felul acesta. Sempre lo fa così. Poate să fie o seară în care viața ta să fie schimbată. Forse questa è la sera che la tua vita verrà cambiata. Că ești tânăr sau mai vârstnic, Che sei giovane o più avanzato di età, Dumnezeu poate să schimbe viața. Dio può cambiare la tua Poate nu vita. ai autocontrol Forse non hai un autocontrollo. și te enervează soția ta sau Tua moglie soțul ti fa arrabbiare o tuo marito și nu-ți controlezi limba sau e non riesci a controllare la tua lingua și după aia te simți rău e dopo ciò senti una condanna din cauza că ai sămânța în inima ta. a motivo del seme che c'è nel tuo interiore. Fratele Petru este aici Fratello Piero è qui, ca un om al lui Dumnezeu uomo di Dio, să se roage pentru tine. affinché preghi per te Și vei ieși afară de aici schimbat. e uscirai fuori da qui cambiato. În felul acesta Dumnezeu eliberează oameni. In questo modo Dio libera le persone. Poate n-ai pace în inimă. Forse non hai pace nel tuo cuore. În seara aceasta Domnul poate să-ți dea pace Questa sera il Signore ti può dare la pace printr-o simplă rugăciune. tramite una semplice preghiera. Nu te duci acasă Non tornare a casa așa cum ai intrat. così come sei venuto. Asta este rolul bisericii. Questo è il ruolo della Chiesa. Nu te duce cum ai intrat. Non tornare come sei venuto. Puteți veni în față Potete venire avanti în timp ce cântăm o cântare. mentre cantiamo un cantico. Chorus. Siamo nell'amore del Signore. Io ti amo nell'amore del Signore, poiché vedo in te la gloria del grande. Io ti amo nell'amore di Gesù. Ti ricevo nell'amore del Signore, ti ricevo nell'amore del Signore, poiché vedo in te la gloria del grande, ti ricevo nell'amore di Gesù. Io ti servo nell'amore del Signore. Io ti servo nell'amore del Signore. Alleluia Gesù. Perché vedo Sommessamente, in te man mano sommessamente andiamo a gloria cantare. del grande. Perché ci vuole sempre quella presenza dello Spirito Santo, che è delicato come una colomba. Alle volte tende ad allontanarsi, ma oggi è qui vicino. Ho visto che il pastore si è slanciato per un appello. Difficile uscire dalla nostra caverna. E non dovete uscire se credete che Dio già vi ha resi nella condizione di non avere bisogno. Vorrei pregare non solo per il caro fratello Andrei che ci è caro, ma insieme vorrei chiamare anche sua moglie. Credo che questa è stata una grande benedizione che quest'opera ha ricevuto, Signore, e veramente possano questa coppia come Aquila e Priscilla portare avanti la testimonianza dell'Evangelo. Da loro è venuto un piccolo seme. Capite come Dio è sempre
nelle piccole, ma grandi gioie. Quando un uomo prega, qui abbiamo anche il vostro pastore, è il corpo che intercede. Noi siamo forti quanto il corpo questa sera è forte per chiedere una benedizione su questa coppia. Non solo sul fratello Andrei, ma su sua moglie. Perché l'unzione dello Spirito Santo possa proseguire nella loro vita. Oh, alleluia. Se ci siete altre anime, lo so, c'è un tempo in cui il sistema nervoso sta crollando, in cui sorridiamo, ma dentro siamo logorati. Quest'oggi, se senti di voler venire qua davanti e chiedere quel fuoco nella tua vita, noi imporremo le mani e crediamo per fede che quel fuoco possa accendere nel cuore di ognuno di noi la semenza di Dio. Signore, nel nome del Signore Gesù Cristo, ti preghiamo per questa coppia, Signore. Sappiamo, Signore Dio, che oggi tu hai dato loro un grande premio e noi ti preghiamo, Signore, che in questo simbolo della Chiesa, una Chiesa che a livello mondiale sembra quasi che sia difficile poter vedere la benedizione, ma nel tempo che tu hai stabilito, così, Signore, tu mandasti il Figlio e così mandasti il Figlio a noi, Gesù Cristo. Ti preghiamo per questa coppia, nel nome del Signore Gesù Cristo, che lo Spirito tuo Santo possa scorrere, possa visitarli, perché tu sei lo stesso ieri, oggi ed in eterno. Possa venire la nostra sorella, andare dal pastore e dire: ho ricevuto una visita da parte del Signore, il mio fratello ancora, perché tu sei lo stesso ieri, oggi ed in eterno. E se ci siete giovani in questo giorno, perché vedo che incide sui giovani, alzate la vostra mano. Non avere vergogna di quei momenti bui che vedi nella tua vita. Oggi sappiamo che c'è un uomo che può accendere la luce nella tua vita, e quello è Gesù Cristo, il Santo di Israele, benedetto in eterno. Lăudat să fie Domnul. Lodato sia il Vă rugăm Signore. să ocupați locurile. Potete accomodarvi. Aș vrea să mulțumesc Domnului în primul rând și apoi fratelui Petru Zanca Vorrei ringraziare il Signore per primo, poi il fratello Piero Zanca pentru vizita care ne-a făcut-o per la visita che ci hanno fatto împreună cu fratele Vito și cu familia. insieme al fratello Vito, alla sua famiglia. Dumnezeu să vă Che binecuvinteze. Dio vi benedica. La fratele și prietenul nostru, Al fratello e il nostro cu amico familia. con la sua Dumnezeu să famiglia. vă binecuvinteze. Che Dio vi benedica. Eu vă salut acum pe toți și vă mulțumesc pentru vizită. Saluto tutti voi adesso, vi ringrazio Din per la cauza visita. că mâine seară cu ajutorul Domnului eu mă duc în România. Perché con l'aiuto del Signore domani sera partirò per la Romania. Dumnezeu a chemat acasă pe sora Mirela, soția Di- fratelui Gabi. Dio ha chiamato a casa Battezzò. la sorella Mirella, la moglie del fratello Și Gabi. sâmbătă o să fiu acolo pentru E mormântare. sabato sarò lì per il funerale. Rugați-vă pentru noi, să ne rugăm pentru familia lui fratele Gabi, ca Pregate per Domnul să-i noi. mângâie. Preghiamo per la famiglia di fratello Gabi affinché il Signore li possa consolare. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Che Dio vi benedica. Mă bucur că prietenul meu a venit de la Napoli până aici acum seara, fratele Sono anche contento che mio amico Domenico. Domenico è venuto da Napoli questa sera fino qui. Dumnezeu să te Che binecuvinteze. Dio ti benedica. Să facă 200 de kilometri înainte și înapoi altri 200, 400 de kilometri. Percorrere 400 km avanti e dietro. Este o dovadă că înăuntru este o sămânță a lui Dumnezeu. Questa è la prova che dentro di lui c'è il seme di Dio. Duminică din nou a făcut tot așa 400 de kilometri. Domenica ha fatto di nuovo 400 km. Să vină doar să ne salute È venuto solo per salutarci și a plecat înapoi. e poi è ritornato. Este ceva, nu este logic. Non ha una logica questo. Non è logico. Nu funcționează. Creierul deja Non funziona. Il cervello intră în confuzione. va in confusione.
Dar Dumnezeu este deasupra oricărei Ma rațiuni. Dio è al di sopra di ogni Deci ragione. Dumnezeu să te binecuvinteze, frate, Dio ti benedica, fratello, și tot ceea ce faci tu pentru e noi. tutto quello che tu fai per noi. Ceea ce noi putem să facem este să ne rugăm pentru Quello che noi tine. possiamo fare per te è Și pregare. eu sunt ferm convins E io sono convinto că tu într-o zi o să cei che botezul. tu un giorno chiederai il battesimo, Să fii botezat în numele Lui di Iisus. essere battezzato nel Io nome sono di ferm Gesù. convinto di lucrul Io sono acesta. convinto di questo, Pentru că tu ești un fiu al lui Dumnezeu. perché sei un figlio di Dio. Deci Dumnezeu să vă binecuvinteze pe Dio toți. benedica tutti. Să aveți adunări binecuvântate de Vi Domnul. auguro dei culti benedetti dal Și cu Signore. ajutorul Domnului, noi luni seara ne E întoarcem. con l'aiuto del Signore noi lunedì sera Fratele ritorniamo. Nino rămâne aici mai mult timp. Fratello Nino rimane qui più tempo? Cât timp rămâne? Quanto tempo? Am crezut că 3-4 luni. Pensavo 3-4 mesi. Știi că păstorul tău a autorizat să te muți la Roma? Sai che tuo pastore ti ha autorizzato di trasferirti a Roma? Ieri seara am vorbit cu el și a spus Ieri sera ho parlato con lui e mi ha detto io să se facă voia lui Dumnezeu. sia fatta la volontà di Dio. Dar eu aș vrea să vină și el. Ma io vorrei che si trasferisca anche lui. Știi ce echipă faină face noi la Roma? Sai quale squadra faremo qui? Cum oamenii ar veni la Come le Hristos. persone verrebbero a Cristo. Ar fi bine să... Sarebbe cosa buona. Ai putea să legi Palermo să Potresti vii? lasciare Dacă Palermo Domnul te cheamă aici. se il Signore ti chiama. Păi dacă Domnul te cheamă. Certo, il Signore ti sta chiamando. Domnul să te binecuvinteze. Il Signore ti benedica. Haideți să ne ridicăm. Alziamoci. Voi mă cunoașteți pe mine. Voi mi conoscete. Că eu aș vrea să vă strâng pe toți aici. Io vorrei raccogliervi tutti qui Pentru că vă iubesc. perché vi amo. Și știu că și voi mă iubiți. E so che anche voi mi amate. Și sunt așa de mulțumitor. E sono così Pentru grato că eu aș vrea ca toți frații din Italia che io vorrei che tutti i fratelli d'Italia să fie ca și fratele Petru Zanca. siano come fratello Piero Zanca. Să colaborăm, să Collaborare, discutăm, să discutere, să parlare, fim o familie. essere una famiglia. Într-adevăr, pot să spun în seara aceasta, Veramente posso dire questa sera biserica din Roma și cu biserica din Palermo che sunt la, biserici surori. la chiesa di Roma e quella di Palermo sono chiese sorelle. Dumnezeu să vă Che binecuvânteze. Dio vi benedica. Repet, rugați-vă pentru mine. Ripeto di nuovo, pregate per Nu o me. să fie ușor, Non sarà facile, dar eu cred că Dumnezeu să fie cu noi. ma io credo che Dio sarà con noi. Haideți să ne rugăm toți. Preghiamo tutti. Aleluia. Tată, îți mulțumim pentru seara aceasta,